Până de azi a vizat Strategia Națională Anticorupție 2012-2015, atât cu, cu instituțiile care au atribuții de control, cât și cu cele care au vulnerabilități, de la primar la celelalte deconcentrate și la alte instituții care administrează bani publici. A fost o întâlnire bună, o întâlnire care a punctat niște lucruri care s-au întâmplat și lucruri care trebuie să se întâmple. De la sistemul de testarea integrității funcționarilor publici, până la măsuri concrete care vizează permisele, proba practică de la permise, care vizează problematica din sistemul de învățământ, problematica din sistemul administrației publice locale, acel abuz de drept și acele plângeri excesive pe care le depun anumiți cetățeni față de acele autorități publice și de reprezentanții ai săi într-un mod abuziv. Adică au fost destul de multe probleme ridicate și, zic eu, au fost și colectate câteva dintre propuneri. În ceea ce mă privește, a fost o întâlnire foarte bună.